Bun găsit, doamnelor și domnilor, sunt Bianca Oancea. Încep știrile Clar TV Mușcel. Iată care sunt principalele titluri ale ediției de astăzi. Elevii clasei a 8-a de la școala gimnazială Oprea Iorgulescu l-au omagiat pe poetul Ion Barbu la Biblioteca Municipală din Câmpul Lung. Concert dedicat zilei de naștere a pianistului Dinu Lipati la Casa Memorială din Leordeni. CSU Pitești a reușit cea de-a doua victorie consecutivă în play-off. Un tir încărcat cu cherestea s-a răsturnat pe o bretea care face legătura între un drum național și autostrada A1 pe sensul de mers București către Pitești. Din fericire, șoferul nu a fost rănit și nici încărcătura nu s-a împrăștiat. Un tânăr de 26 de ani din județul Constanța a intrat cu viteză într-o curbă și s-a răsturnat pe o bretea rutieră care face legătura cu autostrada A1. Pe această rută se deplasa mașina care transporta cherestea la Constanța în port. Șoferul trebuia să ajungă la vama din Pitești pentru a întocmi formalitățile. Deci am dat ca să ies pe ieșirea să merg spre vamă. Da? În momentul în care am putut dea să ies pe vamă, portanul m-a intrat în balans și la viteză de circa 20 la oră s-a răsnat pe o parte. Ți-a fost frică? Ți-a fost teamă? Când ai văzut că se înclină? Când am văzut că se mișcă condala asta, dar... Am înțeles. Tu nu ai nimic, nu? N-ai pățit nimic? Nu, am făcut ce problemă. Detașamentul de pompieri Bradu a acționat pe autostrada A1 pentru un tir răsturnat pe partea stângă a carosabilului. S-a acționat pentru eliminarea bornelor, eliminarea părților negative de pe carosabil, a uleiurilor și scurgerilor de antigen. Din fericire, șoferul nu a fost rănit și nu a necesitat intervenție medicală și nici încărcătura nu s-a răsturnat. O macara de mare tonaj a repus tirul pe roți. Operațiunea a durat însă destul de mult până a reușit să ridice mastodontul. Școala gimnazială Oprea Iorgulescu și Biblioteca Municipală Ion Barbu din Câmpul Lung au realizat în parteneriat proiectul Ion Barbu vs. Dan Barbilian. Elevii clasei a 8-a, îndrumați de profesorul de limba română Angela Bițan, au desfășurat o activitate literară cu ocazia împlinirii a 127 de ani de la nașterea poetului și matematicianului Dan Barbilian. În cadrul parteneriatului Cartea Leac de Suflet, încheiat între Școala Gimnazială Oprea Iorgulescu și Biblioteca Municipală Ion Barbu din Câmpul Lung, elevii clasei a 8-a, îndrumați de profesorul de limba română, Angela Bițan, au desfășurat o activitate literară în sala de lectură a bibliotecii, cu ocazia împlinirii a 127 de ani de la nașterea poetului și matematicianului Dan Barbilian. Dacă până acum, din cauza pandemiei, ne-am putut desfășura activitatea și acest parteneriat educațional online, iată că a venit timpul să venim și fizic în acest cuib de înțelepciune care este biblioteca și am venit să marcăm o zi importantă pentru Biblioteca Municipală și anume de a comemora marele poet Ion Barbu. Activitatea noastră chiar se numește Ion Barbu vs. Dan Barbilian. Am ales clasa 8, așa cum am spus, pentru că sunt mai apropiați și înțeleg mai mult din poezia Ion Barbu. Mai ales că vor participa peste câteva zile la un alt concurs Dan Barbilian, unde au și întrebări de matematică, pentru că știm că Ion Barbu a fost și matematician, un mare matematician, dar și un mare poet, și vor avea întrebări și de literatură română. Așadar, am zis că e de bun augur să ne pregătim și să avem o activitate înainte acestui concurs cu tema Ion Barbu. Eu vă spun, bine ați venit în cadrul Bibliotecii Municipale Câmpul Lung. Ne bucurăm să fim din nou în acest format. Știți că astăzi sărbătorim în avans 127 de ani de la nașterea poetului și matematicianului Ion Barbu, care de altfel este și patronul spiritual al Bibliotecii Municipale. Pentru asta am înțeles că voi ați pregătit un moment literar și o prezentare PowerPoint.
Așa că așteptăm cu nerăbdare să vedem ce ne-ați pregătit. Felicitări și mult succes la examenul ce va urma și concursul. Elevii școlii gimnaziale Oprea Iorgulescu au recitat și au prezentat în PowerPoint date despre patronul spiritual al bibliotecii municipale. Dintre atâția frați mai mari, unii morți, alții purgari, dintre atâția frați mai mici, pleci de treabă, scunzi, feltici, numai o răsar mai mult. Dintre atâția, prin ce har, mă brodisem și uic cuinar, era mult mai prost ca atunci. Când păresim dacă lungi, cu pietrișul de albine, ne părea la toți mai bine. Sunt ursuzi, despulți și uzi, fetișcane, cozi, plăvane. În fiul mai alin, întinse o mână amară, de plâns mult, și dârdâind, două coarne de argint răsucise fără mară. Căieciunț nu m-am uitat, ci la punga lui cu zale, cu însutit de grici pe cale, l-am purtat legănat. Punga mică de mătasă, iar acasă l-am pus bine, sus în pot, tot lângă mine. Ca să gând din când în când, fie tare, fie în gând, melc, melc, cotobelt. Plouă soare, prin fânețuri și răzvare. Lujerii te așteaptă în crân, dar n-ai corn, nici drept, nici stâng. Sunt în sân la moșul Lene, din Poene. A început să scrie poezii în urma unei provocări lansate de prietenii săi. A promis că va demonstra că spiritul artistic se află în fiecare. Dintr-o ambiție neroadă de adolescent vanitos, da? Specific vârstei voastre. În anul 1919, Dan Bambilian începe colaborarea la revista literară Zburătorul, adoptând la sugestia lui Eugen Ovinescu, criticul Cenaclului, ca pseudonim numele bunicului său Ion Baru. Activitatea a avut ca scop dezvoltarea gustului pentru lectură, dar și cunoașterea vieții lui Ion Barbu. Astfel de activități vor mai avea loc în cadrul parteneriatului între Biblioteca Municipală și Școala Gimnazială Oprea Iorgulescu. La Casa Memorială Dinului Pati din Comunale Ordeni, Muzeul Județean și Liceul de Arte din Pitești au organizat un concert omagial dedicat zilei de naștere a pianistului și compozitorului născut pe aceste meleaguri. Au concertat nume importante ale scenei românești, printre care soprana Camelia Clavac. Muzeul Județean Argeș, în parteneriat cu Liceul de Arte Dinului Pati, a organizat la Casa Memorială din Comunale Ordeni un concert omagial dedicat zilei de naștere a pianistului, compozitorului și pedagogului român Dinului Pati. Evenimentul ăsta cu atât mai mult ar trebui să fie, dacă vreți, o redeschidere la viața tot ceea ce înseamnă fenomen cultural la nivelul județului nostru. M-am bucurat și în weekend să constat că sala de la Alexandru Davila a fost neîncăpătoare atât sâmbătă cât și duminică. Deci sunt premize bune pentru că dați-mi voie să cred că publicul argeșean este un public și cunoscător și avid de cultură. Pe de altă parte, vă mulțumesc pentru cuvintele frumoase. Să știți că meritele mele propriu-zise nu sunt chiar atât de mari, sunt meritele colegilor mei care au reușit să pună în valoare și acest edificiu și să continue tradiția evenimentelor care pun în valoare, iată, operele care au legătură cu județul Argeș. În ceea ce privește edificiul în care ne aflăm astăzi, acesta de la Ciorcești, din Comunale Ordeni, avem în vedere că în perioada imediat următoare să organizăm mai multe evenimente, tocmai pentru a scoate în evidență atât edificiul în sine, cât și personalitatea celui care a fost Dinul Lipati. Probabil că dacă domnia sa ar fi trăit mai mult, ar fi fost sau ar fi rămas în urma domniei sale mult mai multe opere. Asta nu înseamnă că în cei 33 de ani de viață nu a reușit să se facă cunoscut la nivel internațional și tocmai de aceea, iată, suntem, dacă vreți, obligați, dar e o obligare, o obligație cu plăcere să le evocăm ori de câte ori avem ocazie. Au interpretat soprana Camelia Clavac, lector universitar doctor la Universitatea din Pitești, Izabela Călina, Sofia Butaru, Maria Băncilă, Antonia Neacșu, Carmen Vlaicu, Cătălina Preda și Elisa Uță. Avem din nou această sală, o sală unde avem amenajată și o expoziție din anul 1985 dedicată marelui pianist, compozitor și pedagog Dinului Pati. Cu atât mai mult ne bucură faptul că iată am reușit să scăpăm de această grea încercare pentru întreaga planetă, COVID,
și reușim să ne vedem. Așa cum a spunea și colega noastră, doamna Elena Stălpeanu, pe care o felicit sincer pentru că este una dintre organizatoarele premiilor muzicale Dinu Lipati și nu numai acestor premii, dar și a unor concerte dedicate lui Dinu Lipati atât la Pitești cât și în această locație. Vom, cu sprijinul bineînțeles al Consiliului Județean Argeș, vom organiza premiile muzicale Dinu Lipati din nou. A fost o întrerupere datorată COVID-ului, domnule vicepreședinte. Însă mă bucură să văd această sală plină și sunt convins că și Dinu Lipati, pentru că este un concert omagial. Pe 19 martie 1917 s-a născut la București, chiar în plin război, desfășurarea primei conflagrații mondiale. Iată, de acolo de sus se bucură de două ori. O dată că va răsuna la acest pian la care și el a cântat pe acordurile dumneavoastră și doi, pentru că prin eforturile Consiliului Județean și a domnului președinte Ion Munzână, această casă a fost salvată și a intrat în proprietatea Consiliului Județean Argeș și iată, a fost dată în administrare Muzeului Județean Argeș. Concertul s-a bucurat de aprecierea celor prezenți, iar artiștii au fost aplaudați la scenă deschisă. Recomandarea specialiștilor de la Biblioteca Municipală din Câmpul Lung pentru lectura de weekend este o carte de aventuri care se pretează pentru toate vârstele. Colț alb, cartea scriitorului american Jack London, poate fi un bun companion în cele două zile de la sfârșitul săptămânii, în care se anunță temperaturi destul de scăzute. Temperaturile care se mențin scăzute, chiar dacă suntem în mijlocul lunii martie, sunt un prilej pentru ca cele două zile de la sfârșitul săptămânii să fie petrecute citind. Specialiștii Bibliotecii Municipale Ion Barbu din Câmpul Lung recomandă spre lectură cartea lui Jack London, Colț alb. Este o carte de aventuri, personajele și întâmplările au trăit la începutul secolului al XX-lea. În afară de această lume a începutului de secol, în care amerindienii erau într-un proces de integrare în comunitatea albilor, există prin Colț alb un pui de lup, o întreagă filozofie a vieții. Este o carte despre încredere, dreptate și stăpânire, o carte în care oamenii sunt mai răi decât animalele. Biblioteca Municipală Câmpul Lung vă recomandă în această săptămână spre lectură publicația Colț alb a scriitorului american Jack London. Este un roman de aventuri scris în anul 1906. Urmărește viața lupului Colț alb de la nașterea sa, care a avut loc într-un apropiere unui sat indian, până la mutarea sa în San Francisco și nașterea propriilor săi pui. Aventurile încep în tabăra indienilor de pe fluviul Mackenzie și este salvat de Weedon Scott, care îi va arăta ce este blândețea și iubirea, împreună cu care va ajunge în California. Povestea datează încă din anii 1890 și detaliază călătoria lui Colț alb către domesticire în teritoriul canadian Yukon. Simbolistica romanului este mai mult decât povestea unui lup, este vorba despre răutatea umană, despre sentimente, despre cum sunt ele percepute de lumea animală, despre încredere, dreptate, instincte și de cum de multe ori sunt mai bine stăpânite de către un animal decât de către om. Este dovada fără echivoc a faptului că și animalele au sentimente. Un scurt citat din această publicație, pădurea șerpuia mohorâtă de-a lungul marelurilor înghețate. Vântul desfăcuse de curând arborii de veșmântul lor de alb de gheață și în lumina palidă a sfințitului, trunchiurile negre păreau că se pleacă unul spre altul. O tăcere nemărginită dormea asupra întinderii și întreg ținutul nu era decât o pustietate nesfârșită și fără de viață, încremenită, atât de însingurată și rece că nici tristețe nu mai trezea. Te îmbia parcă să râzi, dar un râs ce înfiora mai mult decât orice tristețe, un râs fără voioșie, ca zâmbetul sfinxului, un râs rece ca gheața în care se rășluia ceva din grozăvia celor nestrămutate. Era ținutul sălbatic de la miezul nopții, sălbaticul Wild cu inima de gheață. Vă așteptăm la bibliotecă pentru a împrumuta acest interesant roman de aventuri. Cartea poate fi citită la orice vârstă și este o companie bună în aceste vremuri mai puțin sigure prin care trecem. Aceasta poate fi împrumutată de la Biblioteca Municipală din Câmpul Lung. Credincioșii parohiei Cărpeniș de pe Valea Topologului au asistat cu bucurie la instalarea noului preot paroh Cristian Nicolae. Numirea acestuia s-a făcut de către înalt preasfințitul Calinic, arhiepiscopul Argeșului și Mușcelului. Noul preot l-a înlocuit pe preotul Ion Seșcioreanu, care a ieșit la pensie.
În Duminica Ortodoxiei, credincioșii parohiei Cărpeniși din protopopiatul Curtea de Argeș au avut bucuria de a participa la Sfânta Liturghie oficiată de înalt preasfințitul Părinte Calinic, Arhiepiscopul Argeșului și Mușcelului, împreună cu un sobor de preoți și diaconi. Împărăția lui Dumnezeu, tot o căutăm noi unde o fi așa, păi împărăția lui Dumnezeu este unde este fiecare. S-a localizat împărăția lui Dumnezeu, să știți, în lăuntru, în inima noastră, inima noastră, în viața noastră de fiecare zi. Deci noi trebuie să creăm împărăția lui Dumnezeu în curtea noastră, în familia noastră, în gospodăria noastră, în satul Cărpeniș și în toată țara noastră. Și tot așa împărăția lui Dumnezeu, dacă Dumnezeu, împărăția lui Dumnezeu trebuie să o recunoaștem și să o rezolvăm și să o creăm pe fața pământului, în frumusețea acestei lumi văzute. Dacă nu facem treaba aceasta și nu ne împăcăm aici și ne batem cu parul unii cu alții, unii împotriva altora, nu mai este împărăția lui Dumnezeu aici pe pământ, este iad. Și nu o să vedem împărăția lui Dumnezeu niciodată. Nu avem cum să o vedem, că nu suntem vrednici de împărăția care ne-a dat-o Dumnezeu, împărăția pământului. Gata, ați înțeles și asta. Credincioșii parohiei Cărpeniș au fost martori la instalarea noului preot paroh în persoana părintelui Despa Cristian Nicolae, de către înalt preasfințitul Calinic. Acesta primește noua misiune pastorală după pensionarea preotului Ion Sescioreanu, care a slujit în parohia Cărpeniș din anul 1987. Se cuvine ca pastorația în această biserică să se desfășoare în condițiile cele mai bune. Dumneavoastră ați avut parte de un preot dăruit slujirii preoțești pe părintele Sescioreanu, care s-a pensionat așa cum prevede legislația muncii și așa cum a fost și dorința Sfinției sale. Vedeți că de atunci de când s-a pensionat, s-a retras la locul de naștere și acolo a rămas. Sigur, îi dorim sănătate și Dumnezeu să-l răsplătească pentru toată osteneala pe care a depus-o în perioada de activitate preoțească. De asemenea, v-ați bucurat de suplinirea, de slujirea pe o anumită perioadă pe care a prestat-o părintele Tache, un preot deslușit la minte și foarte priceput în cele ale pastorației, dovadă faptul că sunteți în continuare mulți în biserică, aveți în continuare încurajarea de a veni aici și primirea necesară. Și de asemenea, ajungem la momentul culminant, a rânduit Dumnezeu ca din rândurile dumneavoastră să se nască și să crească aici un fiu al satului. Și iată că Dumnezeu, prin mâinile Arhiepiscopului Calinic, a împlinit dorința aceasta și îl vedeți în fața dumneavoastră în calitate de preot pregătit pentru slujirea pe care o are în față. Vă încredințez că îmi voi da toată silința pentru împlinirea misiunii clericale, conform rânduielilor statutare canonice și regulamentare bisericești. Rog pe enoriașii parohiei Cărpeniș să mă primească cu dragoste și înțelegere, asigurându-i că îmi voi da toată silința pentru a fi păstorul sufletesc de care orice turmă cuvântătoare are nevoie. De asemenea, rog să fiu iertat dacă vor exista momente de stângăcie, dar cu multă credință și nădejde vom fi marea familiei a parohiei Cărpeniș. Biserica din parohia Cărpeniș poartă hramurile Sfântul Arhidiacon Ștefan, Sfânta Sofia și Sfântul Mare Mucenic Dimitrie, izvorătorul de mir, fiind unul dintre cele mai frumoase locașuri de rugăciune construite pe valea râului Topolog.
CS Dacia Mioveni a debutat cu dreptul în turneul play-out, învingând pe teren propriu pe ACS Volei Cristina Pârv-Turda cu scorul de 3-1. Meciul a fost foarte important, deoarece de duelul cu echipa din Turda depinde în mare măsură evitarea retrogradării directe din divizia A1. Voleibalistele din Mioveni încearcă din răsputeri să evite retrogradarea. Un prim pas a fost făcut prin victoria obținută în confruntarea cu ACS Volei Cristina Pârv. Echipa din Turda s-a dovedit a fi, în ultimele etape, una dintre cele mai în formă echipe din partea a doua a clasamentului. Dintr-o formație aproape retrogradată, cu 4 victorii din 7 meciuri, aceasta venea la Mioveni cu gândul de a-și continua parcursul bun. Însă, printr-o mobilizare excelentă, voleibalistele din Mioveni au făcut un meci foarte bun și au învins meritat după o oră și 40 de minute de joc. Primele două seturi au fost adjudecate fără probleme de fetele pregătite de Massimo Dagioni, 25-18 și 25-16, după care lucrurile s-au complicat. Adversarele au câștigat setul al treilea cu 25-15, beneficiind de o cădere bruscă a gazdelor. A fost doar un simplu foc de paie, pentru că Dacia a pus punct meciului cu un categoric 25-15. Adina Stanciu și Da Silva Gomes au adus cele mai multe puncte, câte 16. Ana Velicovici, 13 puncte, Ingrid Felix, 12, Marinela Puică, 10, Sara Rancovici, 5 și Gabriela Dumitru, 1 punct, au contribuit și ele la victoria Daciei. Handbaliștii piteșteni își doresc cu ardoare să promoveze în Liga Zimbrilor. Echipa pregătită de Titel Răduță și Alin Oprescu a reușit să lege 2 victorii consecutive în play-off, învingând echipe puternice precum liderul CSM Făgăraș pe teren propriu și CSM Gidia în deplasare. În etapa precedentă din play-off-ul pentru promovarea în Liga Zimbrilor, echipa de handbal masculin CSU Pitești a administrat prima înfrângere liderului CSM Făgăraș, scor 33-26, la pauză 14-14, după o repriză secundă entuziasmantă. Confruntarea a contat pentru runda cu numărul 5. În meciul următor, din cadrul etapei a 6-a, handbaliștii piteșteni au evoluat în deplasare la Medgidia, unde au avut o partidă mai grea decât se așteptau. Cu toate acestea, universitarii argeșeni s-au impus cu 27-25, continuând astfel lupta pentru accederea în primul eșalon al handbalului masculin din țara noastră. Echipa antrenată de Titel Răduță și Alin Oprescu se menține la doar 2 puncte distanță de ocupanta locului 2, iar sâmbătă, cu începere de la ora 14, în sala de sport a Universității din Pitești, CSU va întâlni o altă contracandidată la promovare, CSM Odorheiul Secuiesc. Partidele din play-off se joacă în sistem campionat cu meciuri tur-retur. La sfârșitul săptămânii trecute s-au reluat jocurile din cadrul Ligii a 3-a. O victorie, un egal și o înfrângere au fost rezultatele obținute de reprezentantele județului Argeș în seria a 4-a din eșalonul 3. Vineri și sâmbătă s-au derulat meciurile rundei cu numărul 16 din Liga a 3-a, seria a 4-a, în care evoluează și grupările din Argeș. Au fost, de altfel, și primele confruntări din sezonul de primăvară. Iată rezultatele înregistrate de reprezentantele Argeșului în ordinea desfășurărilor. Vineri, Academica Clinceni 2, FC Argeș 2, 2-0. Echipa secundă a clubului din Trivale, pregătită de Constantin Schumacher, nu reușește să-și ridice nivelul, fiind practic lanterna roșie a acestei serii. Tot vineri s-a jucat și partida dintre Rapid București 2, Unirea Bascov, încheiată cu victoria elevilor lui Adrian Dulcea, scor 0-1. Marcatorul singurului gol a fost Teodorescu. Sâmbătă, pe terenul sintetic de la Bradu, Real Bradu a remizat cu Flacăra Moreni, scor 2-2. Pentru argeșeni au punctat Alin Popa și Voinescu. În clasamentul seriei, Unirea Bascov ocupă locul al 4-lea cu 24 de puncte, Real Bradu se află pe poziția a 8-a cu 18 puncte, iar pe ultimul loc al ierarhiei se găsește FC Argeș 2 cu doar 5 puncte. Pentru ziua de mâine, meteorologii anunță vreme închisă în județul Argeș cu temperaturi maxime de până la 7 grade Celsius. În nordul județului avem Lapoviță și ninsoare și cer acoperit de nori. La Bugia de Sus avem doar un grad în termometre, 2 grade avem la Nucșoara, 4 grade la Mușătești
5 grade la Domnești, iar la Câmpul Lung de asemenea avem vreme instabilă cu temperaturi de doar 2 grade Celsius. În sudul județului cerul va fi în mare parte acoperit de nori, dar din când în când mai apar și câteva raze de soare. La Buzoiești avem 6 grade, la Ungheni 7 grade Celsius. Câteva raze de soare avem și la Pitești și temperaturi de până la 7 grade Celsius. Și în județul Dâmbovița avem temperaturi maxime de până la 7 grade. În nordul județului și aici avem Lapoviță și Ninsoare și temperaturi maxime de până la 4 grade. În sudul județului avem 5 grade la Mogoșani, 6 la Vișina, 7 grade se vor înregistra la Șelaru. Câteva raze de soare avem și la Târgoviște și temperaturi de până la 6 grade Celsius. La noapte cerul va fi noros la Câmpul Lung, iar temperaturile se vor încadra între minus 4 și minus 3 grade. Mâine avem vreme instabilă la Câmpul Lung, avem cer acoperit de nori și Lapoviță și Ninsoare, iar termometrele nu vor indica valori mai mari de 2 grade Celsius. Vineri, dar și sâmbătă, apar și câteva raze de soare, însă temperaturile nu vor crește prea mult. Acestea nu o să depășească valoarea de 3 grade Celsius. Atât pentru astăzi. Eu vă aștept și mâine cu alte informații despre vreme. Doamnelor și domnilor, știrile se încheie aici. Eu vă mulțumesc pentru atenție. În continuare, vă invit să urmăriți emisiunea Univers Cultural. Să aveți vizionare plăcută și o seară frumoasă. La revedere!